Mai mulți cercetători din Tel Aviv vor să se folosească de inteligența artificială ca să deblocheze comunicarea dintre oameni și animale. Ei sunt pe cale să primească un premiu de 10 milioane de dolari dacă vor reuși să descifreze limbajul animalelor. Cercetătorii spun că au dezvoltat recent algoritmi de învățare automată ca să traducă scârțieturile liliecilor, nu știam că se numesc scârțituri, permițându-le să identifice subiectul certurilor, conform The Guardian. Dacă mă vor ajuta pe mine să înțeleg ce spune Otto și să pot să-i și răspund, își merită premiul. Ce spune atunci când mi-ia una? Exact. Wow. Pentru că are foarte multe intonații. Deci are o variație de intonații și așa, ton ascendent, deci pune și întrebări, te și ceartă. Poate până atunci o să am și eu animal de companie și o să-mi fie tare ușor, nu? Vorbești să mă înțeleg cu animalul meu de companie.